7 studenți ai facultății de pompieri din cadrul Academiei de Poliție Alexandru Ioan Cuza și-au început stagiul de practică săptămâna trecută la Inspectoratul pentru Situații de Urgență Drobeta al județului Mehedinți. Studenții pompieri își desfășoară activitatea sub îndrumarea unui ofițer din cadrul detașamentului de pompieri, desemnat tutore profesional. Studenții aflați în primul an pot încadra funcția de servant. Cei din anii 2, 3 și 4 vor dubla persoanele aflate pe funcții de comandant de echipaj, șef gardă de intervenție, respectiv locțiitor al comandantului unității sau inspector de prevenire. Sunt student la Facultatea de Pompieri din cadrul Academiei de Poliție și am venit pentru un nou stagiu de practică la detașamentul de pompieri. Am ales detașamentul de pompieri pentru a aplica exerciții atât pe descarcare cât și pe stingere. Pe cât este de periculos și toate chestii de spumat și viață de pompieri. Sunt student al sergenții în Coca, student al Academiei de Poliție și Facultatea de Pompieri. Mă aflu în al 7-lea stadiu de practică. Acesta se va desfășura pe 2 etape, 2 săptămâni aici la detașament, 2 săptămâni la prevenire. Și am ales această meserie deoarece este meserie nobilă și mă atrage. Tinerii vor desfășura stagiul de practică operativă în subunitate, iar studentul din anul 4 de studiu va efectua și o sesiune practică de prevenire sub coordonarea unui ofițer specialist din cadrul Inspecției de Prevenire. Detașamentul de pompieri Drobeta Turnul Severin își desfășoară practica 7 studenți ai Facultății de Pompieri. Aceștia sunt repartizați după cum urmează. 3 studenți de anul 1 repartizați pe funcția de servant, 2 studenți de anul 2 care sunt încadrați pe funcția de comandant de echipaj, un student de anul 3 care execută funcția de ajutor șef gardă de intervenție, iar studentul de anul 4 pe perioadă de 2 săptămâni execută funcția de locțiitor comandant de detașament. Studenții, pe timpul cât se află în detașamentul de pompieri Drobeta Turnul Severin, participă la toate activitățile desfășurate de către subunitate și merg la intervenții. Prin parcurgerea orelor de practică, studenții își vor îmbunătăți cunoștințele și abilitățile, urmând a desfășura misiune alături de pompierii profesioniști și de a participa la intervenții sub stricta și directa coordonare a tutorelui. Ei vor fi angrenați în activități care nu le vor pune în pericol viața sau integritatea corporală. 7 tineri, studenții Facultății de Pompieri din cadrul Academiei Alexandru Ioan Cuza, și-au început săptămâna trecută stagiul de practică la Inspectoratul pentru Situații de Urgență Drobeta al județului Mehedinți. Aceștia își desfășoară activitatea sub îndrumarea unui ofițer din cadrul detașamentului Drobeta Turnul Severin, desemnat tutore profesional. 6 dintre aceștia desfășurând un stagiu de pregătire practică operativă în subunitate, iar studentul de anul 4 va desfășura și o sesiune practică de prevenire sub îndrumarea unui ofițer din cadrul Inspecției de Prevenire. Practica este o disciplină obligatorie care urmărește consolidarea elementelor de competență, cunoștințe, deprinderi și atitudini, ce se va încheia în data de 12 martie 2021 cu apreciere de serviciu însoțită de un raport de evaluare a activității.